cărcămă. Este un arbore medicinal. Aici este un pui mic de salcămun. Acum se dezvoltă. Ăsta la altul e înflorit. Deci floare de salcăm. Aici vin un salcăm înflorit, o toamnă lungă. Proprietăți antitusive, antispasmodice, ale tractului respirator, emoliente, ale secrețiilor bronșice, antiseptice, antinevralgice, calmante, ușor sedative, ale florilor de salcăm. Deci de aici se folosesc numai florile de salcăm. Minunate flori de salcăm. De asemenea se folosesc pentru crampe musculare, de natură nervoasă, de epuizare pe felul nervos, stări de anxietate și depresie psihică prelungită, de reacții necontrolate la stări stresante, dureri de cap și migrene pe felul nervos, de tulburări de memorie și de echilibru și de văz. Florile de salcăm, tratamentul afecțiunilor digestive, arsuri de stomac, așa numite pirozis, calmarea durerilor provocate de ulcerul gastric sau duodenal, de reflexul gastroesofagian, de refluxul gastroesofagian, de crampe abdominale sau insuficiență hepatică. Ceaiul de salcâm se alungă răceala și tusea. Suntem răciți. Bem ceai de salcâm și dispare răceala. Combate stările de răceala, a tusei, a convulsiei și astmatice. A tusei convulsive și astmatice, a virozelor, răgușele, infecțiilor acute a căilor respiratorii și a astmului bronșic. Minunatul arbore salcâm. Pulberea din flori uscate vindecă furuncule. Infuzia de flori de salcâm are efecte diuretice, antiinflamatoare, de reducerea conținutului de uree în sânge și calmarea durerilor reumatice sau nevralgiilor dentare. Câte minunate proprietăți are această frunză miraculoasă de salcâm, floare miraculoasă de salcâm. Florile de salcâm tratează boli de piele. Mierea de salcâm are efecte deosebite în vindecarea ulcerilor, gastric și duodenal. Mierea este foarte căutată, e foarte bună, excelentă. Vin albinele, polinizează florile de salcâm, rezultă o miere destul de bună, o miere medicinală. Miraculosul salcâm. Are țepi. Se protejează. Salcâmul. O minunată pădure de salcâmi. Tânără, pădure tânără. Fructele salcâmului, coaja, frunzele. Salcâmul medicinal. Trebuie să exploatăm proprietățile medicinale în folosul nostru. Avem grijă de el, el are grijă de noi. E cam deasă pădurea, se mai rărește pe parcurs.